Bună ziua frumoși mei gemeni, bine ați venit dragii mei! Astăzi facem etalarea pentru luna ianuarie 2025, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în gemeni. La nivel general, bineînțeles, este această etalare și vorbim despre toate ariile importante din viața noastră. Da, în descriere găsiți minutul exact pentru fiecare arie. Înainte să trecem la treabă, vreau să vă urez sărbători minunate, să petreceți frumos împreună cu cei dragi vouă și să dea Domnul să aveți un an minunat. Hai să vedem. Începem cu aspectul general al lunii ianuarie pentru voi. Să vedem care este acesta. Aspectul general al lunii ianuarie pentru gemeni. O să vrem o carte doar din acest oracol. Să sperăm că iese repede. În această etalare vreau să las cărțile să iasă singure. Sper să aveți răbdare. Dacă nu, asta e. Ce să facem? Dați înainte. Derulați un pic. Da? Hai să vedem. Ok. Ia uite. Diavolul, aspectul general al lunii. Avem manipulare aici. Mesajul este de manipulare. Poate fi pentru unii dintre voi luna manipulărilor, că e din partea voastră, că e din partea altor persoane, aici poate fi diferit pentru fiecare dintre voi. Hai să vedem la ce se referă, să clarificăm, să vedem ce vrea să ne spună acest mesaj ca aspect al lunii. Rege de spade a sărit. Ok, și mai avem încă 3 cărți care au vrut să sară, le luăm, să vedem ce se întâmplă aici. Împăratul, 9 de spade, nu 9, nu 8, pardon, îmi cer scuze, acest set de cărți este nou și încă nu m-am obișnuit cu el foarte tare. 8 de spade și spânzuratul, ok. Dacă aspectul general al lunii ne vorbește despre manipulare sau minciună sau, nu știu, trădare sau iluzie, poate fi diavolul, da, poate fi pentru unii dintre voi luna în care voi va trebui să fiți fermi într-un fel sau altul cu toate aceste energii care au legătură cu ce am spus, energia diavolului, da? Dacă vin situații către voi în care voi vă simțiți constrânși, pentru că avem și 8 de spade care ne arată că ar putea să existe imaginea unei constrângeri, în care simți că ești manipulat sau păcălit sau poate tu o faci, acum se poate citi viceversa, da? Aici e vorba despre tu trebuie să iei atitudine, tu trebuie să știi să te aperi, să pui piciorul în prag aici cu împăratul și regele de spade. Avem două figuri masculine de autoritate, adică trebuie să știi să pui piciorul în prag tuturor acelor persoane sau situații cu care te vei confrunta, situații care au legătură cu minciuna, iluzia, manipularea și ce am spus mai devreme, să pui piciorul în prag, să nu te lași tras în buclă din nou, pentru că 8 de spade este cartea buclei, da? Intri în probleme fără să fii conștient și aici se cere să fii conștient că trebuie să faci, să iei atitudine, ok? Spânzuratul ne arată sau nu încă ne arată, ne spune într-un fel sau altul că trebuie să acționezi inteligent. Spânzuratul este o energie de iluminare, să spunem între ghilimele de rigoare, dacă nimeni nu e iluminat, dar aici ăsta stă cu capul în jos pentru că are nevoie să înțeleagă situația și să acționeze într-un mod inteligent. Trebuie să caute soluția cea mai inteligentă. Dacă ți se cere să pui piciorul în prag acelor persoane, situații și așa mai departe cu care te vei confrunta și au legătură cu minciuna, manipularea, iluzia, în loc să te lași băgat în buclă, ia-ți timpul necesar
să-ți faci strategia ca să poți să faci acea acțiune de pus piciorul în prag. Da? Asta este, hai să o numim așa, clarificarea acestei situații în luna ianuarie pentru voi. Cert este că gemenii în luna ianuarie se vor confrunta cu un soi de energii de genul ăsta, de manipulare sau de păcăleală într-un fel sau altul. Nu te lăsa manevrat, îmi vine să spun, de alții, ci fii tu cel conștient că ai fost, tu cunoști deja. Tu cunoști deja ce înseamnă bucla manipulărilor, din care poate ți-a fost foarte greu să ieși în trecut. Pune-ți mintea la contribuție și fă altfel. Schimbă-ți perspectiva în felul în care pui piciorul în prag. În felul în care puneai piciorul în prag înainte. Aici trebuie să fii foarte autoritar. Da, împăratul. Împăratul înseamnă autoritate, dominare. Fii foarte autoritar și fii foarte corect în același timp. Da? Adică e ca și cum, domne, nu-ți permit să mă minți, să mă manipulezi și așa mai departe. Dacă tu ești cel care în această lună vei face acest lucru, să știi că vei avea de-a face cu persoane care te vor pune la locul tău. Nu-ți va merge într-un fel sau altul, așa că aici gândește-te foarte bine înainte să iei, hai zicem așa, decizia să mergi pe manipulare, pentru că nu-ți va merge. Tu vei fi cel care te vei regăsi aici într-un fel sau altul încarcerat nu la pușcărie, ci între ciocan și nicoval. Nu vei ști pe unde să scoți cămașa. Dacă vei folosi minciuna, manipularea și vrăjala așa, într-un fel sau altul, da? O altă situație pentru alții dintre voi, ca aspect general al lunii, ar putea să fie frica. În cazul în care în această lună vă simțiți mult mai, nu aș spune lași, că nu e cuvântul corect. Frica vine din interior în momentul în care vrem să facem ceva sau să rezolvăm ceva și nu suntem siguri pe noi, ne năpădește frica. În momentul în care vorbim despre frică, aici vorbim despre prima carte care a ieșit, este Regele de Spade, care este mintea noastră foarte clară, care observă această frică. Observă-ți fricile. În legătură cu ce? Ar putea să fie pentru unii dintre voi cu autoritatea. Frica de autoritate sau frica să ripostezi în fața autorității. Autoritatea nu neapărat că vorbim despre poliție, tribunale și așa mai departe. Putem să vorbim despre o figură de autoritate. Tatăl tău, soțul tău, soția, de ce nu? Aici este vorba despre cineva care impune foarte mult. Își impune punctul de vedere sau își impune respectul așa cu pumnul în masă și tu poate că va trebui să știi într-un fel sau altul să te îmbărbătezi, să-ți depășești fricile de a riposta în fața acestei persoane de autoritate, indiferent că pe dinăuntru poate că o să fii așa ca cum ni se face inima purice, cum se zice, da? Fă-o într-un mod inteligent, dar e nevoie să o faci. Trebuie să te confrunți aici cu autoritate în ciuda fricii. Da? Cam asta este o altă variantă care am putea să o dezbatem, să zicem așa. Da, foarte interesantă energia lunii pentru voi. Hai să vedem. Energia ta care va fi ok. Ups, ia uite că avem o carte întoarsă. S-a întors Cavalerul de Spade. Ok. Cavalerul de Spade este cel care știe să se protejeze, dar mie îmi place să spun lui ăsta care limba ascuțită. Dacă energia ta este așa de vrajbă și de nervi și de încep să tai capete în stânga și în dreapta, atenție, pentru că este vorba despre o energie nervoasă. Ok? Nervoasă și pusă pe rele. Atenție la acest aspect. Hai să vedem ce vrea să ne spună. Foarte interesant.
Cavaler de cupe, da? Se clarifică cu pacea și liniștea. Și regina de monede. Ia uite ce interesant, 3 energii într-una singură, da? Ca energie a ta ne spune că vei avea, probabil în luna ianuarie, vei avea fluctuații de energie. Vei sări dintr-o energie în alta. La început vei fi nervos, după aia ți se spune să te calmezi sau tu îți vei găsi calmul înăuntrul tău și apoi vei vedea realitatea și vei ști că ceea ce te enervează are rezolvare în momentul în care privești lucrurile cu realism. Aici e ca și cum, dacă energia ta va fi fluctuantă, într-un final, toată această nervozitate sau vrajbă va fi canalizată foarte bine. Vei fi capabil să fii în contact și cu mintea, da? Spada înseamnă gândurile noastre, chiar dacă te înfurie situația respectivă, vei ști într-un mod cognitiv să hai să zicem așa, să o așezi din punct de vedere mental, situația respectivă care te enervează, să o așezi în așa fel încât să zici, ok, înțeleg, mă apucă nervii pe chestia asta, dar în același timp, intuiția ta îți spune, știu cum să acționez. Nu vreau să acționez din nervi sau din impuls, da? De la nervi sau din cauza că mă ia valul așa când mă enervez, ci voi fi în contact cu simțurile mele și mi-ascult intuiția, mi-ascult mintea, ce îmi spune mintea despre situația asta care mă enervează, îmi ascult intuiția pentru că ea mă va ghida să-mi spună ce am de făcut cu ceea ce eu văd și cu ceea ce mă enervează și, bineînțeles că aici, voi privi lucrurile așa cum sunt. La aceste stări pe care eu le voi avea în momentul în care mă voi confrunta cu anumite evenimente în luna ianuarie. Da. Energia ta este una, după cum am spus, fluctuantă, dar într-un final, toată această fluctuație sau amestecătură de energii îți va face bine pentru că te va ajuta să iei atitudine, da? Să iei atitudine, să rezolvi anumite lucruri, nu din impuls, ci într-un mod corect și concret. Da? Foarte nu știu dacă frumos e cuvântul potrivit, dar văd că este o combinație foarte bună, îmi vine să spun. Hai să vedem iubirea pentru cei care au o relație. Care este energia? A căzut temperanța și aici avem liniște și pace, să spunem așa, într-un fel sau altul. Vedem o relație echilibrată sau cel puțin se așează liniștea și pacea în relația voastră în cazul în care au fost turbulențe, cum spun eu, da? Hai să vedem ce vrea să ne spună. 3 de spade, wow! Rege de bâte și din nou temperanța. Începem cu temperanța și terminăm cu temperanța. Unii dintre voi aveți de-a face cu un săgetător. Aici avem foarte, foarte aspectat săgetătorul. Avem și regele de bâte care este reprezentantul zodiilor de foc. Acum, pentru unii dintre voi, diferent că aveți de-a face cu un săgetător sau nu are importanță, aici vorbim despre faptul că între tine și partenerul tău au existat sau există probleme. În relația voastră există probleme. Până acum poate că s-a încercat să se calmeze spiritele. Există o umbră încă în unii dintre voi, ori din partea ta, ori din partea partenerului sau poate amândoi sunteți îndurerați pentru anumite lucruri care poate vi le-ați spus, poate au avut loc trădări pentru unii dintre voi, 3 de spade poate fi.
Trădări nu ne referim, la triunghiuri amoroase, nu am aici aspectul de triunghiuri amoroase. Aici avem aspectul de durere sufletească. Trădare poate fi faptul că m-ai dezamăgit foarte tare în ceva anume. Da. Așadar, ce pot să spun, pentru că începem și terminăm în această categorie cu temperanța, vorbim despre vindecarea sau liniștirea sufletească. Poate este o lună foarte bună pentru a recunoaște, îmi vine să spun, greșelile pe care le-am făcut în relația noastră sau greșelile pe care le-am făcut către partenerul de viață. Și aici vorbim despre reciprocitate, nu spun doar ție să îți ceri iertare, pentru că temperanța este o carte a iertării, a vindecării, a echilibrului, a compromisului, a încercării să dregem busuiocul pe românește. Da. Așadar, dragii mei, la mulți dintre voi pare că lucrurile se așează către liniște și pace, dar probabil că implică acest compromis despre care vorbeam. Ambii trebuie să se compromită, să depășească, nu neapărat să depășească, ci să vindece. Există, simt aici pentru unii dintre voi că trebuie să existe această, să ne călcăm pe ego, pe orgoliu și să cerem iertare dacă am greșit cu ceva partenerului nostru. Hai să vedem un sfat pentru voi. Este o lună foarte bună pentru a face acest lucru, pentru a vindeca relația. Că se poate sau nu, aici eu aș spune că da, dacă și numai dacă nu avem acest orgoliu foarte rănit și nu vrem să facem niciun pas. Temperanța ne cere compromis amândorura. Așadar, dragii mei, pentru cei care într-adevăr se compromit cu această relație, trebuie să demonstreze și să facă pasul să ceară iertare. Dacă e cazul, bineînțeles. Hai să vedem un sfat pentru gemeni. Mai nu vrea să sară. Ok, în sfârșit. Amintește să practici iubirea de sine. Aici vorbim despre cupluri. Sfatul este pentru amândoi. Amintiți-vă că trebuie să vă iubiți pe voi întâi și apoi să-l iubiți pe celălalt. Amintiți-vă că fiecare dintre noi trebuie să ne simțim iubiți într-o relație. Amintiți-vă că o relație este despre doi și este despre armonie, liniște și pace, nu despre război sau dezamăgiri. Sunt foarte multe lucruri pe care le uităm în momentul în care avem o relație de lungă durată, mai ales uităm de foarte multe ori, ne pierdem în treburile de zi cu zi și uităm de noi ca relație. Și indiferent că suntem un cuplu, trebuie să ne aducem aminte că suntem o persoană, în primul și în primul rând. De-aia aici ne spune să nu uităm să practicăm iubirea de sine. Da. Pentru că atunci când noi nu suntem în pace cu noi înșine, nu ne iubim pe noi înșine, nu ne oferim anumite lucruri, nu putem să ajungem să ne vindecăm în cazul în care avem probleme emoționale în legătură cu relația noastră. Toate problemele dintre noi se discută într-un mod în care să știm să ne recunoaștem greșelile și să știm să ne cerem iertare când e cazul. Exact ce spuneam mai devreme. Iubirea de sine nu înseamnă egoism. Dacă aici avem conotație de egoist, în care nu recunosc nici în ruptul capului că i-am făcut rău partenerului sau acestei relații, și avem un exces de iubire de sine aici, vorbim de narcisism și nu are ce căuta într-o relație așa ceva.
Aici e vorba despre hai să conștientizăm că ok, iubire de sine, dar nu până ajungem la narcisist să nu știm să le cerem iertare și să contribuim în echilibru în această relație și să îl călcăm pe celălalt în picioare. Da. Metaforic vorbit. Aici e vorba despre conștientizare. Amintiți-vă să practicați iubirea de sine, dar și iubirea și compromisul față de persoana de lângă voi. Cam asta e ceea ce simt să transmit. Hai să vedem iubirea pentru cei singuri. Cum se arată în luna ianuarie. As de spade, foarte tare, îmi place. Asul de spade înseamnă minte clară, înseamnă soluții din punct de vedere sentimental, înseamnă corectitudine, înseamnă comunicare foarte multă din punct de vedere sentimental sau emoțional. Hai să vedem cu ce vine. Wow! Cu un as de cupe și cu un 9 de spade. Foarte interesant. Unii dintre voi trebuie să rezolvați o problemă emoțională. Trăiți în anxietate, ori intrați în relații. Mereu alegeți, îmi vine să spun, persoane greșite pentru voi. Sau se termină relațiile, vă îndrăgostiți foarte repede, ca și cum mintea îți spune, wow, ea este persoana, și apoi vă dați seama că de fapt intrați într-un coșmar și deveniți. Aici, autorul poveștilor voastre de dragoste sunteți voi. Voi inițiați coșmarul, voi știți. Poate nu aveți limită aici și trebuie să conștientizați, pentru că asul de spade e conștientizare. Eu conștientizez că îmi formez relații cu persoane care devin un coșmar sau relația devine un coșmar în timp. De ce? Pentru că poate mă îndrăgostesc de cine nu trebuie sau mă îndrăgostesc prea repede și nu văd la timp aceste aspecte. Pentru că inițierea este din partea ta. Trebuie să-ți rezolvi acest mod în care intri în relații, îmi vine să spun. Pentru alții dintre voi, relația înseamnă coșmar. Da. Unii dintre voi, compromisul, adevăratul compromis în relații este un real coșmar. Nu vreți. Și voi știți lucrul ăsta. Poate de foarte multe ori dați impresia că vreți o relație, vreți să vă îndrăgostiți, dar când ajungeți acolo, dintr-o dată se transformă totul sau voi deveniți anxioși și simțiți că rămâneți fără aer. Noule de spade este o carte a anxietății. Când avem anxietate, intrăm în panică și rămânem fără aer. Da? Spadele înseamnă aer. Tu știi lucrul ăsta? Că îl recunoști că nu, asta... mi-a căzut de cotul de pe masă. Asta este o altă problemă dacă tu recunoști sau nu. Ideea e că știi. Rezolvă-ți această problemă. Unii dintre voi puteți să inițiați o relație de iubire în această lună ianuarie. Dar mie să spun să aveți mintea foarte clară. Pentru că aici e vorba de asumare. Îți asumi intrarea în această relație. Ești sigur că persoana pe care o alegi va fi sau este potrivită pentru tine, pentru că aici am un coșmar. Vedem că vei intra într-o relație, dar se va termina. Nu că se va termina relația. Tu vei ajunge într-o stare de anxietate la foarte scurt timp după ce intri în această relație.
Întreabă-te dacă este într-adevăr persoana potrivită pentru tine sau e doar o iluzie. Pentru că dacă tu aici, energia lunii este de iluzie. Dacă aici, în contextul ăsta, pentru tine este despre iubire, acest aspect general al lunii, ți se cere să te gândești bine, pentru că vei intra din nou în buclă. Pentru că poate acea persoană este dominantă, este rece, critică, chiar dacă este foarte, foarte frumoasă această persoană, arată foarte bine, frumos, între ghilimele, mă înțelegeți. Persoană șarmantă sau o persoană foarte așa, care are o alură de genul bărbat alfa, femeie alfa. Și poate fi doar o iluzie. Și spânzuratul vine și spune, nu, stai așa, privește din toate colțurile persoana asta. Pentru că e posibil să nu ajungă nicăieri, 8 de spade. Nu-ți face iluzia, aiurea. E posibil să nu ajungi nicăieri. Așadar, ia-ți timp de gândire, ia-ți timp de meditație, dacă vrei. Pentru că vedem că se termină, că se ajunge, nu că se termină, se ajunge în a descoperi că de fapt e poate cel mai urât coșmar în care ai putut intra. Acel vis, această iluzie, se dovedește a fi de fapt nu un vis, ci un coșmar, care e tot un vis și coșmarul, da? Hai să vedem un sfat. Foarte interesant. Întotdeauna este posibil să-ți rescrii povestea. Are sens acest sfat. Dacă ai capacitatea să fii pur și simplu realist și corect în ceea ce privește această persoană, conștientizând faptul că poate nu e persoana potrivită pentru tine, poți să schimbi situația. Cum? Fiind tu cel care pune piciorul în prag. Fiind tu cel care conștientizează că, domne, nu e, da, îmi place, poate m-am îndrăgostit sau poate mă atrage pentru că e bărbatul alfa, femeia alfa, dar nu e pentru mine, domne, de ce să mă bag unde mai mult rău îmi fac? Nu? Și aici rescriu istoria, tai legătura cu persoana asta, pentru că știu că nu duce la nimic bun pentru mine. Asta este conștientizarea. Nu pot să spun altceva, dragii mei. Da, bineînțeles, n-are cum să fie pentru toată lumea. Acum ne înțelegem, da? Bun. Trecem mai departe. La carieră. Carieră, finanțe, job, proiecte, tot ce ține de economie, da? Pentru luna ianuarie. 5 de cupe. 5-ul de cupe este cartea pierderilor, atenție. Cartea, nu aș spune a sărăciei, da? Este cartea dezamăgirii. Ceva nu merge bine din punct de vedere financiar. Justiția. Interesant. Și rege de monede. Ok. Acum, poate că este vorba doar despre, uite, 5 de cupe este cartea trecutului, pentru că această persoană se uită în trecut și acum e pesimist în legătură cu luna ianuarie și zice, aoleu, ce-am făcut, am cheltuit prea mult. Poate că asta este. Dar nu cred că va ține mult. Sau dacă există consecințe în luna ianuarie de lipsuri financiare, aici vorbim din cauza cum ți-ai așternut, așa ai dormit, pentru că ai avut așa probabil un mare sac de bani, metaforic vorbind, ai avut o economie foarte bună în trecut, dar nu te-ai uitat și poate ai cheltuit peste măsură și acum sunt consecințele. Da. Nu aș spune că ține mult timp. 5 de cupe nu e o carte a durabilității
Este doar o carte aoleu, plâng aia, acum plâng, că na, am făcut ce am făcut, am cheltuit aiurea sau am renunțat la locul de muncă pe care îl aveam și acum, bineînțeles că, ce fac? Eu aș spune că vă recuperați. Poate doar luna de tranziție, după sărbători ca la fiecare, nu? Că de sărbători în luna decembrie mereu cheltuim mult mai mult decât cheltuim în general. Aș spune să fii, hai să spunem așa, să fie echilibrat cu bănuții care ți-au rămas, învață să trăiești cu puținul, între ghilimele, pe care l-ai și asta e, nu, ridic capul sus aici, ca și cum ți spunea, ok, capul sus, nu e problema, asta e, sunt consecințele faptului că ai trăit pe picior mare, asumă-ți, cam asta spune. Nu e faptul că se anunță o lună grea din punct de vedere financiar, cred că sunt doar consecințe. Hai să vedem. Dacă e să vorbim de carențe, pentru că 5 de cupe este cartea lipsurilor, da? Sau a insatisfacției. Doamne, nu-mi convine, uite, nu mai îmi convine jobul ăsta, nu mai îmi convine proiectul ăsta și așa mai departe. Nu stau. Deci aici, ca și cum se spune, nu stai și te plânge pe degeaba. Pune mâna și ridică-te în picioare, pune mâna și cântărește ce opțiuni ai. Pentru că justiția vine întotdeauna să ne facă să vedem că nu putem să stăm în această energie de tristețe, ci că e momentul să luăm o decizie. Cum? Fiind realiști, aici trebuie să recunoaștem că ok, n-am ales bine, n-am făcut bine, mi-am lăsat jobul sau nu-mi convine jobul, trebuie să iau o atitudine, trebuie să fac ceva. Într-un mod foarte conștient și realist, pun mâna într-un mod matur și iau o decizie. Nu pot să stau așa, plângându-mi de milă că merge mie rău. Ok, cam asta este ceea ce ne spune această combinație. Bun, hai să vedem. Sănătatea pentru luna ianuarie. Ce vrea să ne spună? Se au de gălăgie, au venit ăștia să măture străzile. Azi de cupe, vindecare. Vorbim despre vindecare pentru unii dintre voi. Hai să vedem cu ce vine la pachet acesta azi de cupe. Wow, nebunul, un nou început, o nouă viață. Aici e ca și cum m-am trezit din morți, între ghilimele, da? Aici, la voi cu ghilimele, această etalare. M-am recuperat, m-am vindecat de ceva anume. Poate fi ceva din punct de vedere emoțional, poate ați avut probleme emoționale, depresie, de ce nu, în sfârșit acum începe să respirați. E ca și cum un nou an, o nouă viață aici. Din punct de vedere al sănătății, purificare înseamnă aici, da? Avem puritate. Avem luna, încă ai niște temeri, să zicem așa, nu ești 100% convins că te-ai făcut bine, dar avem și regele de cupe care ne spune, ești bine, crede că ești bine. Ți se confirmă că ești bine din punct de vedere al sănătății, pornește pe un nou drum cu capul sus, așa, uite, ca nebunul, nu cu nepăsare, ci cu încredere, pentru că nebunul are încredere. Înfruntă-ți fricile, nu încerca să te lași tras la fund de partea noastră emoțională sau lucrurile din trecut, fricile că va recidiva boala respectivă dacă ai avut o problemă gravă de sănătate, ci pur și simplu crede. Aici avem, dacă ți s-a spus că te-ai vindecat sau ți se spune că te-ai vindecat, crede și nu cerceta dacă vrei. Nu încerca să înțelegi cum s-a întâmplat. Poate că e doar un mister sau divinitatea a făcut posibilă o vindecare într-un mod misterios, luna, și ție nu-ți vine să crezi că ai scăpat de acea problemă.
Fă-o pur și simplu. Acceptă ideea vindecării și atât. Foarte frumos. Bun, hai să vedem ce mai avem de văzut pe aici. La ce să fii atent în luna ianuarie? La ce trebuie să fii atent geamănul în luna ianuarie? Wow! La turn. Da. La ce trebuie să fii atent? În primul și în primul rând la răbufniri. Cum am văzut aici în energia ta, acel cavaler de spade. Turnul poate fi un zbucium interior, din punct de vedere al nervilor, da? Mă apucă dracii, cum zic eu. Dacă sunteți pudici, îmi pare rău pentru voi. Fii atent. E ca și cum aici se spune, trebuie să deschizi ochii, pentru că există o situație care nu se mai poate susține în viața ta. E ceva ce tu știi, turnul e anunțat de mult timp. Turnul nu vine niciun fulger într-o secundă. Fulgerele se văd de departe, vin tunetele și anunță o schimbare bruscă, dacă vrei. Într-un mod metaforic, cam asta ne spune turnul. Există o situație care nu se mai poate susține și tu trebuie să fii foarte atent la acea situație în concret. Hai să vedem ce vrea să ne spună. Aici e ca și cum se insistă că tu trebuie să fii cu ochii deschiși. Se insistă pe trebuie să fii atent la atenție. Deschide bine ochii în această perioadă. Ce e asta? Marele preot. Și regina de cupe. Situația care nu se mai poate susține, aș spune că are legătură cu, pentru unii dintre voi, cu mama. De ce spun cu mama? Pentru că aici avem marele preot, care înseamnă tradiție sau casa părintească, dacă vrei. Și avem regina de cupe, care este mamă. Pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi poate să fie partenerul de viață. Fii atent că există o situație anume care nu se mai poate susține în legătură cu această căsnicie, pardon, îmi cer scuze de bâlbăială, această căsnicie sau această persoană. Este momentul să vezi ce nu se susține în legătură cu partenerul de viață sau cu mama. Sau cu cineva apropiat din familia ta aici. Nu e vorba să iei atitudine și să faci un scandal monstru, nu. Aici este vorba că situația care nu se mai poate susține are nevoie de transformare, are nevoie de o mare schimbare. E nevoie să faci o mare curățenie în legătură cu această persoană. Pentru că durează de ceva vreme, nu se mai susține de mult ceva între tine și această persoană din familia ta. Că e soție, că e mamă, că e mătușă, că e, nu știu, oricine, nu contează. E o figură care a fost importantă pentru tine. Hai să vedem la ce trebuie de ce lucru trebuie să te bucuri mai mult în această lună ianuarie. Doiul de bâte. Trebuie să te bucuri mai mult de momentul prezent, unde ești acum în viața ta, unde ai ajuns. Doiul de bâte este cartea celui care a ajuns într-un punct al vieții lui. Vine de undeva. Ești cineva în momentul de față. Acum nu vorbim de lucruri importante, adică nu ești prim-ministru sau nu, la asta mă refer. Tu ești cineva în viața ta, ai ajuns undeva, la un nivel.
Bucură-te mai mult de cine ești în ziua de astăzi decât cine ai fost în trecut sau cine vrei să ajungi în viitor. Este momentul prezentului aici. Bucură-te mai mult de prezent. Bucură-te de a face planuri de viitor. Dar nu te bucura doar de planuri sau doar de a te iluziona, o să ajung nu știu unde cândva. Nu. Este ca un fel de bucură-te de proces. Procesul în care ai fost până acum, unde ai ajuns în acest moment al vieții tale și bucură-te de procesul de a face planuri de viitor, fără să ajungi să trăiești în viitor. Trăiește în prezent, făcând planuri conștiente pentru viitor. Și fă-o de drag, fă-o cu plăcere. Hai să vedem la ce se referă. Wow, împărăteasa și 4 de spade. Dacă ideea bucuriei, că ar trebui să te bucuri mai mult de cine ai ajuns în ziua de astăzi, cine ești în ziua de astăzi, aici vedem o persoană care își cunoaște valoarea, știe, în ziua de azi știe cine este, dar încă mai are ea aici niște chestii în capul ei care o consumă. Poate nu ești conștient în totalitate sau nu ești convins în totalitate că tu ești această persoană matură, bine construită. Pentru că mai e ceva ce te macină. 4 de spade e o carte a rămân fără resurse fizice, mă consum pentru ceva anume. Unii dintre voi poate ați alergat foarte tare să ajungeți la acest nivel. Aici vorbim despre un statut. Ambele personaje sunt foarte bine îmbrăcate, elegante, ca la curte, da? Și ne arată o certă eleganță. Poate că imaginea ta, ai luptat foarte mult ca imaginea ta să fie una elegantă, statutul să fie unul înalt, ca să poți să fii respectat. Te-a costat foarte multă energie să ajungi aici. Nu încerca să fie doar o fațadă. E ca și cum, Doamne, ok. Acum poți să te bucuri de imaginea pe care ai încercat să o construiești, dar bucură-te cu adevărat. Încearcă să gândește-te un pic, ia-ți un timp și gândește-te un pic la tine. Uite-te un pic la tine, acum, în prezent. E ora meditației pentru tine, către tine. Meditează asupra ta, asupra personalității pe care ai construit-o, asupra deciziilor pe care trebuie să le iei. Trebuie să fie decizii responsabile de viitor. Nu poți să mai iei decizii care să te pună la pământ. Aici e vorba despre asumare și de aia spun meditează către tine, înăuntrul tău. Îmi vine să zic bucură-te de cine ești fără să vrei să arăți doar o imagine, ci fii acea imagine pe care ți-ai construit-o. Asta îmi vine să spun. Și bucură-te de tine ca persoană. Da, hai să vedem un mesaj final sau un sfat de la cărțile de oracol. Ce sfat sau mesaj în plus mai avem pentru gemeni? Avem 2, normal, la voie cu 2. Avem 9 de monede și avem 5-ul de spade, foarte tare. Ok, 9 de monede vine cu următorul mesaj sau sfat. Ia o pauză, fii atent aici, avem o pauză, da? Aici, la energia lunii, avem o pauză. Ia o pauză, primul mesaj sau sfat care vine către tine. Ia o pauză și savurează rezultatele succeselor tale. Poftim. Exact? Deci nu-ți poate pune în cuvinte mai bine ceea ce eu am încercat aici să spun. Da?
Ia o pauză și savurează rezultatele succeselor tale. Asta ne spune 9 de monede. Aici avem o persoană care, ia uite, stă într-un hamac și se uită la monezile alea sus, are un fruct în mână, nu văd că am început să chiorăsc, dar probabil e un măr. Și se bucură. Aici are o ghirlandă de lumini, ca și cum ar fi lumini de-astea de pus în pomul de iarnă, și pare că se simte foarte relaxată și mândră într-un fel sau altul de nivelul sau de dorințele care și le-a împlinit în această viață. Așadar, nu uita de acest aspect. Ia o pauză și savurează rezultatele succeselor tale. Cinciul de spade vine cu mesajul nu poți avea dreptate mereu. Da. Ce e corect, ce e drept. Tu trebuie să înveți și tu această... Trebuie să integrezi în tine această frază. Nu putem să avem dreptate mereu, bineînțeles. Avem o persoană care foarte tare imaginea, a ieșit chipurile să plimbe cățelul în parc, dar are fața foarte supărată, are telefonul în mână, probabil a primit un mesaj care nu prea-i convine sau a avut o conversație cu cineva și a deranjat-o foarte tare ceva la acea conversație. Poate cineva s-a pus în contra ta. Cinciul de spade este o carte a contrelor, a luptelor, a certurilor, de ce nu, a scandalurilor, poate fi. A care pe care. Și aici poate că trebuie să înveți că nu întotdeauna poți să ai doar tu dreptate. Trebuie să știi când să arunci armele și să accepti că și celălalt poate are dreptate într-un fel sau altul în ceea ce spune. Astea sunt 2 mesaje sau 2 sfaturi pentru unii dintre voi. Pentru unii poate coincide un mesaj, pentru alții celălalt. Nu pot să zic altceva. Nu mai am altceva, dragii mei. Vă pup, vă iubesc, ne vedem data viitoare. Ceau!